De pe 25 mai și până pe 29 mai, la unitatea primirii urgențe din cadrul Spitalului Clinic Județean de Urgență Constanța au fost înregistrați 1744 de pacienți. 523 dintre aceștia sunt minori cu vârste cuprinse între 0 și 17 ani, iar restul sunt adulți. În urma investigațiilor de specialitate, din totalul pacienților prezentați la UPU, 352, 82 de copii și 270 de adulți au fost internați. Cele mai multe cazuri, 450, au fost înregistrate în ultimele 24 de ore din interval. Pe cod verde au fost repartizați 1496 de pacienți, în vreme ce pacienții al căror risc vital a fost evaluat ca fiind imediat, cât și pacienții pentru care exista un risc de agravare rapidă, au fost repartizați pe codurile roșu și galben, 33 cod roșu și 128 cod galben. Pe codurile albastru și alb au fost repartizați 51 respectiv 36. În cele 5 zile, la UPU au fost aduși și 2 pacienți care suferiseră accidente de submersie. Aceștia au primit îngrijiri de specialitate, ulterior refuzând supravegherea medicală. Anul trecut, în perioada mini-vacanței de Rusalii, la urgență au fost înregistrați 1991 de pacienți.